Astăzi vorbim despre meditație și meditația mi se pare că este foarte importantă, mai ales pentru societatea în care trăim, în care sunt o grămadă de factori ăștia externi, o grămadă de stimuli externi care sunt făcuți doar să stea pe capul nostru, o grămadă de probleme fictive, cum ar fi știri, dezastre, nu știu ce, asupra cărora oricum nu avem niciun input, dar ne sunt implementate în creier de parcă ar fi problema noastră și gen ne stau așa pe cap, ne consumă energia prin chestiile astea. Și meditația asta e un fel de pauză pentru creier. Ceea ce pauza asta e foarte bună. Adică te ajută să vezi lucrurile mult mai clar, să ai o gândire mult mai clară, gen cu ce se întâmplă în jurul tău, să fii aware de situații la maxim. Chiar dacă noi suntem crescuți pe stilul ăsta de societate că trebuie să faci lucruri non-stop, muncește, nu e chiar atât de ok. La modul, ai nevoie și de o pauză pentru creier. Pentru că dacă tu aglomerezi creierul cu informații, bagi așa non-stop, țaca, în momentul ăla creierul nu poate să-și pună informațiile într-o ordine, să zică bă, da, uite, trebuie să fac chestia asta, trebuie să fac chestia asta. Și va fi acolo pe modul automat, pe modul săgeată albastră, să fie dat așa rapid, țaca. Odată ce totul se bazează pe rapiditatea aia, să faci totul pe modul robotic, să nu stai să analizezi, să vezi metode optime, nu știu ce, în momentul ăla faci chestiile doar ca să le faci și poți să evoluezi prin chestiile astea, dar e mult mai greu, pentru că nu o să ai mintea deschisă să vezi și celelalte oportunități, ocazii, ce se mai întâmplă prin jurul tău, nu o să fii la fel de aware de situații. Și partea asta de meditație te ajută pe mai multe chestii, adică poți să deblochezi chakre, poți să ai viziuni, poți să încarci sigilii, poți să intri în magie ceremonială, poți să faci poți să te proiectezi astral. Sunt o grămadă de lucruri pe care poți să le faci cu meditația și foarte mulți o ignoră pentru că o văd ca pe o chestie că asta e degeaba. Dar fix aia e chestia, gen, meditația se bazează că tu nu trebuie să te gândești la nimic. Gen, gândiți-vă puțin pe ce se bazează meditația. Noi dacă dăm acum un search pe Google, mi se pare că e explicat cam vag. Deci cum ziceam, aici pe Google zice că stai cu ochii închiși, inspiri în timp ce zici inspiri și după expiri în timp ce zici expiri în capul tău, gen, bă, ok, da, se bazează pe respirație, dar e bine, nu pot să zic nici că e mai complex, dar nici că e mai easy. Acum o să vă zic cum funcționează. Hai să începem cu prima parte, cu poziția, cu postura. Hai să începem cu lotusul. Lotusul este o poziție care favorizează destul de mult partea asta energetică a corpului, pentru că corpul nostru este o sursă de curent și vă arăt imediat că mă duc să caut volmetru. Deci am luat aici volmetru. Sper să mai aibă baterie. Da, mai are. Top. Acum trebuie să-i bag astea la împământare și după ținem câte un cablu din ăsta pe fiecare mână. Și vedem care e ștou, cum s-ar zice. Ăsta e volmetru de care ziceam, da? Sunt conectate bornele astea și dacă o să luăm acum în mână bornele astea, o să vedem că o să se schimbe valoarea aia de pe volmetru, da? Ia uitați. Bum. Și asta ar veni că e tensiunea, știți? Gen, trece curent prin corp, ca idee. Așa, și revenind, lotusul este o poziție în care tu favorizezi transmiterea asta a curentului prin corp, da? Și e faza că când stai în lotus, chakrele sunt aliniate, pentru că sunt 7 chakre în corp și gen toate vin așa pe șira spinării, să o zicem. E faza că dacă nu ai destulă mobilitate, sunt anumite perne din alea de yoga pe care le poți folosi să le pui sub tine încât să te ajute pe partea de postură. Dacă nu ai destulă mobilitate în picioare, tu poți să vii să aplici o tehnică să stai cu un picior pe sub tine sau anumite tehnici din astea ca să stai cu șoldurile la un nivel ok încât să fie aliniate chakrele. Deci avem lotusul și poziția asta de stat cu piciorul sub tine. Dar e faza că meditația nu se bazează foarte mult pe partea de postură, de poziție. Adică poți să stai și întins pe spate cu o pernă sub capul tău, să stea capul puțin mai aplecat. Poți să stai și pe scaun, gen cu picioarele pe pământ. Nu contează, adică totul se bazează pe faptul că tu trebuie să stai concentrat pe prezent, pe respirație. Și acum care e gândirea din spate? Ei bine, respirația mereu va fi cu noi. Până murim, respirația va fi mereu cu noi. Și asta ce înseamnă? Respirația mereu va fi problema noastră. Nu ca toate știrile astea le auzim noi prin televizor, prin radio, cine ascultă radio. Dar știrile astea le auzim noi și ne sunt băgate în cap automat, care nici măcar nu au inputul nostru. Respirația mereu va fi cu noi și în momentul în care tu te concentrezi pe ceva ce mereu va fi cu tine, mereu știi că e acolo,
în momentul ăla te concentrezi foarte mult pe prezent. Cum funcționează meditația? Ok, hai să zicem, te pui în poziția asta de care ziceam înainte, da? După ce faci? După inspiri adânc și expiri. Dar acum ai faza dacă vrei să ajungi mai repede în starea de meditație, e foarte bine să aplici următorul exercițiu de respirație, bazat pe tehnica de respirație Fibonacci sau cum se numește, dar cam asta e ideea, că se bazează pe șirul lui Fibonacci. Inspiri 13 secunde, expiri 13 secunde. Inspiri 8 secunde, expiri 8 secunde. Inspiri 5 secunde, expiri 5 secunde. Inspiri 3 secunde, expiri 3 secunde. Inspiri 2, expiri 2, inspiri 1, expiri 1, inspiri 1, expiri 1. În momentul ăsta, pulsul tău va scădea, gen chestia asta va reduce și nivelul de stres din corp, ceea ce e un mare plus. Așa, chestia asta te ajută să te concentrezi. Și e faza că, ok, tu faci chestia asta cu șirul lui Fibonacci, cu respirația asta lui Fibonacci, da? Tu o să te duci înspre direcția de a intra în starea de meditație. O să-ți vină automat gânduri că, bă, cât trebuie să mai stau așa. O să-ți treacă gânduri prin cap, la modul să te gândești la complet alte lucruri care nu au nicio treabă cu meditația. Te gândești că, bă, dar oare e frumos afară, că dacă se întâmplă nu știu ce, o grămadă de chestii din astea. Dar tu ce trebuie să faci în momentul ăla? Tu trebuie să stai, dai acknowledge gândurilor, zici că, bă, da, am văzut care e gândul, nu știu ce, dar gen, îi dai ignor după, nu stai să te mai gândești la el, pentru că tu trebuie să te concentrezi doar pe respirație în momentul ăla. Nu se va întâmpla nimic, gândește puțin, adică să zicem, te pui să meditezi jumătate de oră, o oră, 10 minute, 15 minute, să o dăm pe față ce se întâmplă în timpul ăla. E ca și cum, să zicem, intri într-un meci de CS, de LOL sau așa și durează mai mult. Se întâmplă ceva special în timpul ăla? Nu, gen e fix același lucru. Gen, de ce să-ți faci probleme de genul concentrează-te fix pe respirație? Și la început poate te gândești că, bă, da, e o pierdere de timp, că, bă, n-are niciun sens, că stai așa degeaba, dar ca să simți efectele trebuie să practici chestia asta. Și trebuie să o practici, să stai mai mult în meditație, la modul și că stai 15 minute în meditație e bine. Dar nu să zici că stai 2 minute în meditație, nici măcar nu a pus să intri în starea de meditație în 2 minute, la modul ăla. Și la început să zicem că da, nu reziști atât de mult pentru că o să vină gândurile alea unul după altul, care sunt niște gânduri externe și încearcă să te scoată din starea de meditație. Să îți zică că, bă, ai nu știu ce de făcut, ai nu știu ce chestie de făcut sau oare ce se întâmplă nu știu unde. Tu când ai chestiile alea, cum am zis și înainte, le dai ignor, te concentrezi, încerci să stai cât de mult poți tu. Când simți că nu mai poți, atunci ai meditație. Dar cu timpul, tot practicând chestia asta, va crește și timpul cât stai în meditație. E bine și dacă stai 5 minute, 10 minute, încearcă să stai cât mai mult. Și cu cât stai mai mult în meditație, cu atât vei simți efectele într-un mod mai puternic. Și există mai multe tipuri din astea de meditație. Adică poți să stai în cameră să faci meditații în astea, să te bazezi doar pe respirat, sau poți să mai ai meditații în astea guided, care se folosește și de creativitatea ta, să te proiectezi astral, să vezi anumite chestii. Deci am avut un guided meditation la un moment dat, a fost super șmecher. Eram pe un câmp, deasupra mea era un vulture și puteam să schimb POV-ul cu el și puteam să mă mișc pe acolo. La un moment dat au crescut niște copaci, erau mai multe chestii pe acolo, fructe, legume, natură, vegetație, super șmecher. Și a început soarele să răsară, să apună, să răsară, să apună și vă dați seama, era ciclul ăsta, cum trece timpul. Da? E faza că cum venea soarele așa și venea și luna, nu știu ce, în momentul ăla ce se întâmpla? Vegetația gen înflorea, nu știu ce, după venea, se schimbau anotimpurile, gen era vorba de renaștere, după venea iarna, murea vegetația, dar după când venea primăvara, tot așa înflorea totul. Și era ciclul vieții, simțeam o energie cum vine din pământ înspre picioarele mele. Mi-a dat un vibe super bun meditația aia. Și 100% sunt și alte meditații din astea ghidate. Tot așa. Pe YouTube sunt o grămadă. Deci avem meditațiile astea care sunt guided, mai avem meditațiile astea solo, de ești tu cu tine cu respirația. Poți să mai ai meditații în care tu spui o anumită frecvență pe fundal, pentru că aici intervine partea de sunet și poți să folosești anumite frecvențe care tot așa le poți găsi pe YouTube, care sunt pentru anumite stări pe care vrei să le obții. Poți să mai intervii, să mai faci și mudra din mâini, care și astea au anumite beneficii. Și chestiile astea
chiar te ajută să ieși din tiparul ăsta de societate, să fii mult mai mult înspre filmul tău, să găsești ce vrei tu să faci cu adevărat în viață. Și îți clarifică mintea. Poți să ai viziuni, cum am zis și înainte. Să vă zic o fază. Deci, la un moment dat m-am pus, am băut puternic și așa, m-am trezit de dimineața acasă fără telefon, nu luasem blackout, nu știu ce. Și când m-am trezit, ok, am căutat telefonul prin casă, dar nu era pe acolo. Și ce m-am gândit? Hai că mi-au alt telefon. Și intru să dau comandă de pe net, îmi pun datele cardului, nu știu ce îmi cere. Verificare din aplicația BCR de pe telefon. Și era în mintea mea, da, vere, mersi, gen. Verificare de pe aplicația de pe telefonul pe care nu l-am. Ok. După ce mă gândesc? Încerc să rezolv cu partea de digi, de partea de număr. Ghiciți ce? N-aveam împuternicire pe contract. Gen, nu puteam să-mi iau un număr ca să-l bag la alt telefon încât să primesc codul ăla. După mă gândesc, bă, oare ce fac? Că nu știam codul PIN de la cardul de credit. Intru așa pe BCR pe site, îmi pun pe acolo datele, nu știu ce, să mă loghez și parcă la al treilea pas de verificare a identității, ce-mi cere? Codul prin SMS. Mersi de cod prin SMS, că n-am telefon pe care să primesc codul prin SMS. Ce mă gândesc în timpul ăla? Stau așa, mă pun în pat și am zis, hai că mă pun să meditez. Am meditat, nu știu cât am stat, jumătate de oră, meditație, o oră, nu știu cât am stat, ceva de genul. Și am avut o viziune cu un cod de 4 cifre. L-am notat pe o foaie și am zis, bă, mă duc la Mega să testez pe acolo, îmi iau ceva așa rapid, că dacă e să mă duc direct în iStyle să-mi iau un telefon și să nu meargă PIN-ul, e cam groasă, adică e un moment cam prost. Și m-am dus la Mega, bag acolo cardul în POS și după pun codul ăla de l-am văzut în viziune. Știți ce a zis acolo pe ecran? Aprobat. După direct m-am dus, mi-am luat telefon. Și toată chestia asta a fost din viziune și mă jur că eu nu mai știam codul PIN în momentul ăla. Și n-aveam cum să mă duc așa cu cardul să bag eu random. Gen, tocmai de-aia m-am gândit să mă duc la Mega. La modul că dacă nu mergea cu cardul ăla, foloseam alt card și era chill. Și cam asta e faza cu meditația. Te ajută foarte mult să te concentrezi pe lucrurile tale, să ai mintea clară, să nu-ți mai bați capul cu toate prostiile. Și sper că nu am omis ceva în video ăsta, dar sper că te-a ajutat în același timp. Și dacă te-a ajutat, nu uita să dai și tu un like, un subscribe, un share, să vadă și prietenii tăi. Și să creștem toți împreună. Și ce zic? Hai, numai bine!